Salutare tuturor! Astăzi discutăm despre modul repetat de atacuri al Rusiei asupra populației civile. Institutul pentru Studiul Războiului reamintește că dreptul internațional umanitar interzice atacurile împotriva civililor. Discutăm despre 2 drone rusești doborâte în Belarus de către aviația bielorusă, foarte interesant, și despre situația ofensivei ucrainene în Kursk în a 30-a zi. Practic, de o lună, armata ucraineană ocupă teritorii în Rusia aproximativ 1300 de kilometri pătrați. Actualizez și hărțile cu evoluțiile fronturilor din Ucraina prezentate de către analiștii de la Deep State și Institutul pentru Studiul Războiului și vi le prezint la finalul materialului, așa cum o fac de obicei. Experții Institutului pentru Studiul Războiului le-au reamintit ocupanților ruși că dreptul internațional umanitar interzice loviturile asupra țintelor civile și, de asemenea, interzice loviturile fără discriminare atât asupra țintelor militare cât și asupra țintelor civile. Analiștii militari au mai raportat că surse ruse au încercat să justifice atacul ca lovituri asupra țintelor militare. Dar, potrivit dreptului internațional, chiar și loviturile asupra țintelor militare nu justifică daune colaterale nediscriminatorii aduse civililor sau țintelor civile. Reamintim că trupele ruse au lovit infrastructura civilă din Liov, Kryvyi Rih, în timpul unei alte lovituri combinate cu rachete și drone în noaptea de 3 spre 4 septembrie. Forțele aeriene ale forțelor armate ale Ucrainei au raportat că forțele ruse au lansat 2 rachete aerobalistice KH-47 Kinjal din aeronave MiG-31K deasupra regiunii Tula, 2 rachete de croazieră KH-22 de pe bombardierele strategice Tu-22M3 din zona Mării Negre, 6 rachete de croazieră KH-101 de pe bombardiere strategice Tu-95 din spațiul aerian al regiunii Volgograd, 3 rachete de croazieră Iskander-K de pe teritoriul Crimeei ocupate, precum și 29 de drone Shahed din complexe de lansare din regiunea Kursk. Forțele ucrainene au doborât 4 rachete KH-101, 3 rachete Iskander-K și 22 de drone Shahed. Alte 6 Shahed-uri nu și-au atins obiectivele, probabil din cauza suprimării de către mijloacele ucrainene de război radioelectronic, iar un Shahed a zburat în spațiul aerian al Belarusului, de fapt 2. Rachetele rusești au lovit obiective civile atât în Kryvyi Rih, cât și în Liov, rănind și ucigând civili. Rusia pare să se bazeze pe mai multe țări, printre care India, Serbia și Republica Populară Chineză, în eforturile sale de a evita sancțiunile occidentale. Ziua 925 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al armatei ucrainene, în dimineața zilei de 5 septembrie 2024, pierderile totale ale Rusiei de la începutul invaziei din 24 februarie 2022 se ridică la aproximativ 621.550 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi grele pe frontul din Ucraina, între care peste 1200 de militari, 6 tancuri, 21 de blindate de luptă și peste 31 de piese de artilerie. În Belarus, 2 drone Shahed rusești au fost doborâte în această noapte. Au fost ridicate avioanele de luptă bieloruse. Potrivit Belarusian Gaiun, în noaptea de 5 septembrie, în jurul orei 1, 2 drone de atac de tip Shahed au zburat în regiunea Gomel din Belarus, din regiunea Chernihiv, iar armata bielorusă a ridicat avioanele de luptă spre cer. S-au auzit explozii în districtul Gomel. La orele 1:30, un alt avion de vânătoare a decolat de pe aerodromul Barinovici din Belarus, iar în cartierul Gomel, Shahedul este doborât, se aud explozii. Conform datelor preliminare, oamenii au auzit și au văzut activitate antidrone pe cerul bielorus.
Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. La capitolul operațiuni ucrainene în Federația Rusă avem următoarele informații. Forțele ucrainene au făcut progrese marginale în regiunea Kursk pe fondul luptei continue în salientul ucrainean pe 4 septembrie. Un blogger militar rus a susținut că forțele ucrainene au avansat în front la sud-est de Durovka, la est de Korenevo și de-a lungul drumului de la sud-est de Korenevo. Bloggerii militari ruși au susținut de asemenea că forțele ruse s-au retras din pozițiile de la Malaya Loknaya, la nord-vest de Suja, în concordanță cu afirmațiile anterioare ale Rusiei, conform cărora un mic contingent de forțe ruse a încercat să dețină poziții în Malaya Loknaya. Elementele regimentului 56 aeroportat VDV rusesc, Divizia 7 VDV, Brigada 11 VDV, Brigada 810 Infanterie Navală a Flotei Mării Negre, Regimentul 30 de pușcași motorizat, Divizia 72 de puști motorizate de infanterie motorizată, Corpul 44 Armată, Districtul Militar Leningrad și Spednațul Cecen Ahmat continuă să opereze în regiunea Kursk. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.